În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Au nu 10 s-au vindecat? Ceilalți 9 unde sunt? Iubiți credincioși, atunci când este vorba de vindecarea celor 10 leproși, cu siguranță că ați auzit despre rugăciunea de mulțumire, ați auzit despre recunoștință și nerecunoștință, probabil că ați auzit pe alții care au spus-o de vreo 10 ori la rând și le-au luat pe fiecare în parte, fiecare verset. Ei bine, eu astăzi aș vrea să vă spun doar câteva cuvinte despre cum ne poziționăm noi în fața bolii și ce rămâne din noi. Și știți că acest lucru mi-a fost deschis de către una dintre cele mai copleșitoare mărturii ale părintelui Arsenie, care mai avea câțiva ani buni de trăit și spunea: tată, m-am visat mort. Și zice, era groapă, eu eram în sicriu și mă purtau în groapă cu funiile, așa cum se face, tată. Zice, și mie mi se părea totuși că ceva din mine rămâne afară. Și așa m-am trezit. Că eu eram îngropat, dar ceva din mine a rămas afară. Ei, să știți că asta contează cel mai mult. Ce rămâne afară din noi? Ce rămâne după ce ne-a scuturat viața de tot? Ce rămâne după o boală? Ce rămâne după noi? Pentru că aici este vorba de o proporție. Mântuitorul, atunci când ne-a vorbit, când ne-a învățat prin cuvânt, ne-a zis despre anumite proporții și a spus, ca să o luăm de la proporția cea mai mare de 200%, ne-a spus că atunci când cineva se judecă cu tine ca să-i dai haina, lasă-i și cămașa. Asta înseamnă că dacă îți cere ceva și îi dai dublu, asta este, de 200%. După care, atunci când a fost întrebat care este cea mai mare poruncă din lege, ne-a zis foarte clar: să iubești pe Dumnezeul tău din toată inima, din tot cugetul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Adică tu și cu aproapele, 100%, egalitate. După care, atunci când a vorbit în predica de pe munte cum va fi spre sfârșit, zice, din doi care sunt pe casă, unul se va lua și altul se va lăsa. Adică o proporție de 50%. 50-50. Astăzi însă, Mântuitorul nu ne învață. Nu ne învață printr-o parabolă sau printr-o pildă, nu ne învață după înălțimea muntelui măslinilor, din muntele fericirilor, ci pur și simplu constatăm un fapt de viață. Și iată, în câteva cuvinte, Sfântul Evanghelist Luca ne spune cum Mântuitorul, mergând cu ucenicii, a fost întâmpinat la o margine de cetate, pentru că n-aveau voie să intre în cetate cei care aveau lepră, 10 leproși, care s-au adresat din start: învățătorule, fie-ți milă de noi. Și atunci Mântuitorul s-a uitat la ei și a zis: mergeți și duceți-vă și vă arătați preoților. Dar în drum spre preoți, ei s-au vindecat. Toți au constatat că s-au vindecat, dar unul dintre ei, care era de neam samarinean, s-a întors la Mântuitorul și cu glas mare slăvea pe Dumnezeu. Și Mântuitorul i-a întrebat pe ucenicii care îl înconjurau: au doar nu 10 s-au vindecat? Ceilalți 9 unde sunt? Și s-a adresat și celui vindecat și a spus: mergi în pace, credința ta te-a mântuit. Iată că acum aflăm o altă proporție, de 10%, 1 din 10. O să zic că a mers așa teoretic, 200%, 100%, 50%, asta e teorie. Practic însă e vorba de 10%. Ce vreau să vă spun prin aceste proporții, să nu credeți acum că e vreo oră de matematică, nu. Este o lecție de viață. Ceea ce învățăm la școală, ceea ce învățăm din viață, ceea ce învățăm din experiențele altora, înseamnă ceea ce ne-a învățat Mântuitorul teoretic. Dar iată că atunci când ne lovim de practică, trebuie să avem anumite indexări, să nu avem nici așteptări prea mari de la viață, pentru că
printre rândurile Evangheliei de astăzi, cu siguranță că toți am constatat o întristare a Mântuitorului în întrebarea: dar nu 10 s-au vindecat? Ceilalți 9 unde sunt? Dacă s-ar fi întors 9, imaginați-vă că nici n-ar fi mai întrebat Mântuitorul despre 1, dacă s-au întors atâția. Ei, problema este că, deși nu este vorba despre o pildă sau de o parabolă, cu siguranță că vindecarea de astăzi vorbește despre noi. Și o să spuneți: slavă Domnului, sunt sănătos, pe picioare, lepra e eradicată de multă vreme, pe la Chichirești, pe acolo, se mai întâmplă câte ceva, lepră uscată sau nu, și așa mai departe. Fraților, e vorba despre noi. Este vorba despre noi pentru că noi, de cele mai multe ori, cerem lui Dumnezeu de toate. Chiar îmi place să vă aduc aminte despre doi oameni care se rugau. N-am avut răbdare să vină rândul pentru Vameșul și Fariseul, dar erau cam ca Vameșul și Fariseul într-un templu. Și la un moment dat, unul dintre ei, cu voce foarte, foarte susținută, zicea: Doamne, eu am nevoie neapărat de $100, adică și sumă fixă. Dar trebuie neapărat, că n-am să plătesc chiria și așa mai departe. Lângă el era un care se ruga: Doamne, trebuie să mă scoți dintr-o mare, mare impas. Avea nevoie omul de mulți bani ca să iasă din impasul respectiv. Să mai roagă el ce să mai roagă, și la un moment dat, iar ăsta, pus ca pe harță cu Dumnezeu: Doamne, de unde iau suta aia? Trebuie să-mi trimiți până cineva așa. La un moment dat se întoarce bietul om și zice: auzi, nu te supăra, lasă-l pe Dumnezeu să le rezolve pe alea mai tari. Ia de aici 100. Deși nu este o concurență între cereri atunci când ne aflăm în fața lui Dumnezeu, vedeți că și noi avem sentimentul că Dumnezeu poate să fie obosit sau distrat sau distras de alte rugăciuni ale celorlalți, care sunt mărunte. Și întotdeauna, cum zicea Părintele Sfinte, Tată, știi care este necazul cel mai mare? E necazul fiecăruia. Așa cum a fost întrebat: ce, Părinte, care este păcatul cel mai mare? Zice: păcatul tău. Păcatul pe care îl faci tu. Că dacă zic că păcatul cel mai mare este mândria și tu ești un smerit, zici: eh, nu-i mare scofală. Dar atunci când te atinge pe tine, așa e și cu virtutea. Care e virtutea cea mai mare? Păi virtutea pe care n-ai dobândit-o. Ca toată viața să înveți câte ceva. Ei, și să revenim la ce rămâne din noi. Vă să zic că noi cerem la Dumnezeu și v-am spus cum se poate cere și cum se poate ajuta cel de lângă tine ca să ții pe el mai puțin, ca Dumnezeu să aibă timp și de cererea ta. Adică și noi, după puterea noastră, să-l ajutăm pe celălalt ca să lăsăm pe Dumnezeu să se ocupe și el de problema noastră. Dacă noi ne-am ocupat de o problemă măruntă așezată în fața lui Dumnezeu, se ocupă și Dumnezeu de problema noastră. A să zic că ce rămâne în noi este o întrebare care nu are legătură neapărat cu mulțumirea sau cu recunoștința, tema centrală a vindecării celor 10 leproși, dar are legătură cu noi. Ce rămâne din noi după ce ne-a stors viața într-un fel sau într-altul? Rămâne acel 10% care se întoarce către Dumnezeu. Dar Dumnezeu ne vrea 100%. Așa cum am spus de la început, ne vrea 200%. Dacă vrea cineva să judece cu noi, să ne ia haina, să-i lăsăm și cămașa. Deci Dumnezeu ne cere, într-adevăr, la limita maximă a posibilităților. Dar, din păcate, noi ce facem? După ce întinde mâna, dă Doamne, dă Doamne, dă Doamne, uităm. Acum să nu credeți cumva că eu vă cert pe dumneavoastră. Nu, eu mă cert pe mine acum. Dar oglinda mea sunteți dumneavoastră și de-aia mă uit la dumneavoastră, că altfel m-aș uita numai la mine. Important este să înțelegem, odată pentru totdeauna, că dacă vrem să primim ceva, să ne aducem aminte din copilărie. Când, dacă vroiam să cerem ceva, imediat se schimba atitudinea. Începeam să luăm câte o notă mare, începeam să fim cuminți, cum zicea mama câte ceva, hai, imediat ne apucam să facem. De ce? Pentru că aveam nevoie de o captație, o benevolenție. Știți, când a venit bietul om acasă,
Și s-a așteptat, bineînțeles, să primească celebrele mângâieri. Băi, ia vezi că nu ți-ai pus bine pantofii. Băi, ia vezi că ai aruncat cămașa unde nu trebuie. Băi, vezi că eu am făcut curat. N-ai spălat cânde. Vezi că de dimineață iar am găsit sticle la tine. Ei, și după ce omul era pregătit pentru așa o intrare, zice, dragă, ce vrei să mănânci în seara asta? Vrei să bei ceva? Aoleu, bietul om a intrat în panică. Zice, ai lovit-o rău? Pentru că există un mic interes în tot ceea ce se pregătește. E, dar revenim acum la situația noastră. După ce cerem așa și ne pregătim să cerem, trebuie să învățăm că, de fapt, rezultatul cel mai important al rugăciunii este mulțumirea. Sfântul Evanghelist Matei ne spune că Mântuitorul ne-a dat rețeta desăvârșită. Cereți ca și când ați primit și veți avea. Adică să mulțumești înainte de a avea. Să mulțumești pentru ceea ce deja știi că Dumnezeu știe că îți trebuie și îți va da cu siguranță. Și atunci se întoarce puțin și timpul. Nu mai este la timpul prezent, ci deja ai rezolvat viitorul. Dacă zici, Doamne, îți mulțumesc că am să trec și peste anotimpul acesta cu bine, îți mulțumesc, de exemplu, acum pentru acest cod portocaliu care nu prea are culoarea portocalie, mulțumim ție, Doamne, că ne-ai ajutat să trecem fără zăpadă și fără să se închidă autostrada și în ianuarie anul acesta. O să ziceți, da, dar mai sunt voști cărcotași. Lasă, păi, că mai e până la ora 20. Mă, tată, n-ai auzit că s-a întors timpul? Atunci când te rogi, ca și când ai primit, ai și avut. Am trecut, am depășit. Asta ne învață vindecarea celor 10 leproși. Să rămână din noi totul, nu 10%. Să rămână din noi, așa cum Părintele Asenie zicea, tată, și până la urmă nu m-am speriat că eram îngropat și asistam parcă la propria mea mormântare, pentru că deja simțeam că ceva din mine a rămas. Adevărat că am mai rămas câțiva ani buni, așa cum v-am spus, dar vă spun că și acum a rămas mult mai mult din cât era înainte. Eu, păcătosul și nemernicul, cred că mai mult de 5-6 ori maxim pe an nu puteam să ajung la Părintele Asenie. Dar acum ajung în fiecare zi. Ajung la fiecare liturghie. Mă întâlnesc pe Sfântul Disc la proscomidie la fiecare slujbă cu Părintele Asenie. Vedeți că a rămas ceva din Părintele deasupra? Asta trebuie să învățăm și noi. Dar să știți că nu sunt lucruri teoretice. Acestea sunt lucruri practice. Cum? Deci, ce vă așteaptă mâine? Nu credeți că sunt mama omită, Doamne ferește, să credeți că vă zic viitorul, nu. Dar, de exemplu, mâine vă duce și s-ar putea să fi greșit dumneavoastră ceva vineri, înainte de a termina programul, și vă așteaptă șef așa cu o mână în șold și vă reproșează ceva. Ei, după ce ne reproșează, bineînțeles că niciunui om nu este comod să recunoască că a greșit. Și chiar dacă recunoaște că a greșit, măcar să nu fie colegi de față. Adică deja sunt lucruri foarte delicate și discrete. Și când vezi că te-a luat șeful la multe întrebări și de față cu toată lumea și a dat cu tine de pământ, acum se pune întrebarea pe care o învățăm astăzi. Ce rămâne din mine după ce m-a tăvălit? Păi să vedem. Dacă ne păstrăm calmul, cerem iertare frumos, dacă se poate ierta, că sunt lucruri care nu se pot ierta în sensul juridic al cuvântului și trebuie îndreptat, e altceva. Cu promisiunea că de acum înainte vom fi mai atenți, mergem mai departe neșifonați numai în măsura în care noi înșine ne-am împăcat cu noi. Pentru că altfel mai rămâne din noi numai jumătate. Dacă începem să explicăm de ce am greșit, sau mai rămâne din noi numai 10% dacă începem să dăm și vina pe alții. Și atunci am rezolvat problema. Atunci când te întreabă șeful dacă ai făcut ceva, dacă încerci să cauți explicații, s-a terminat. Soluții trebuie găsite. Cine vrea să facă ceva, trebuie să găsească soluții, nu explicații. De aceea,
Dacă ne întrebăm încă din seara aceasta, ce a rămas din noi după ce am ajuns acasă și am uitat să cumpărăm pâine? Bineînțeles că prima lovitură o luăm înainte de a ne descălța. Și după ce ne-am descălțat, v-am zis, n-am așezat pantofii cum trebuie, sunt multe de luat în calcul. Dar ce rămâne din noi? Rămâne din noi intenția, dacă este bună, să căutăm, să ne îndreptăm. A, nu o să putem să ne îndreptăm de la o zi la alta și să știți că în niciun caz nu să îndreptăm nici măcar de la un an la altul. Dar, zicea Părintele Arsenie, tată, să te găsească Dumnezeu pe cale. Că nu poți să știi dacă termin calea, dar de început trebuie să știi că ai început-o. E foarte important ca această întrebare să stăruie în urechile noastre. Ce rămâne din noi? Din orice lucru mărunt pe care îl facem. Dacă rămâne ceva, putem să-l facem până la capăt. Dacă nu rămâne nimic, trebuie să ne oprim. Înseamnă că nu este bine. De exemplu, din educația copilului nostru, ce rămâne? Să știți că orice copil poartă în el pe părintele său. Și atunci când faci o greșeală, o faci în mare măsură tu, cel care l-ai educat sau nu l-ai educat la vremea cuvenită. Orice lucru frumos pe care îl face copilul tău este făcut de tine. În sensul că din tine a rămas ceva. A rămas ceva frumos după ce ai plecat. Nu trebuie neapărat să pleci în lumea cealaltă. Poate că pleacă copilul de lângă tine într-o altă parte și te vei mulțumi cu ceea ce auzi că a făcut. Și zici, mă, a rămas ceva din mine. Iubiți credincioși, aș vrea ca Duminica Vindecării celor 10 leproși de anul acesta, dublată fiind și de praznicul de pomenire al Sfântului Antonie cel Mare, să ne fie un prilej de a ne uita în noi, în faptele noastre, în tot ceea ce facem și în sănătatea noastră să ne întrebăm ce rămâne din noi. Am putut să vedem ce am dat sau n-am putut? Și măcar cu această întrebare, dacă rămânem, cu siguranță că Dumnezeu se va întoarce spre noi și ne va auzi. Că, de fapt, orice întrebare ce rămâne din noi este o slavă adusă lui Dumnezeu pentru ceea ce am primit. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu.